Când spui județul Tulcea, te gândești la Dunăre și Mare, la Delta și lacul Razim, la Sulina și pădurea Letea, la o istorie captivantă și zbuciumată, cu succesiuni de stăpâniri, cu invazii barbare devastatoare și așezări de populații pașnice, la multiculturalitate și tradiții dintre cele mai diverse. Un peisaj etnic de o complexitate extraordinară, o limbă unică în lume, un patrimoniu de vestigii istorice fascinante și un mozaic de ecosisteme în cel mai nou pământ al Europei. Orașul Port Sulina este situat la gura de vărsare a canalului Sulina în Marea Neagră. Cea mai estică localitate a țării și a Uniunii Europene, Sulina este amplasată pe ambele maluri ale brațului cu același nume, în zona în care acesta se întâlnește cu apele mării. Sulina este varianta numelui turcesc Sune sau Suhnia. Orașul a fost menționat pentru prima oară în anul 950 de către împăratul bizantin Constantin Porfirogenetul, cu numele Solina. După acest moment, localitatea apare pomenită în numeroase hărți și documente de navigație, în portulane și cronici din secolele 14-15 și din cele următoare. Instituirea Comisiei Europene a Dunării la Sulina, în 1856, ca urmare a hotărârilor Congresului de Pace de la Paris, a determinat transformarea așezării într-un important oraș, cu o economie înfloritoare, bazată pe comerț și navigație. Pe faleza Dunării a fost ridicat în 1868 Palatul Comisiei Europene a Dunării, instituție care avea ca principal scop asigurarea liberei circulații pe Dunăre și pe Marea Neagră. Odată cu integrarea Dobrogei în structura administrativă a statului român, Sulina a fost declarată comună urbană. La sfârșitul secolului al XIX-lea, orașul avea peste 1000 de case, un hotel, numeroase prăvălii și 3 mori. Lucrările de amenajare a brațului Sulina au impus construcția și organizarea unor ateliere de reparații și întreținere a utilajelor, o stație de acetilenă, o turnătorie și un gater. Pentru rezolvarea problemelor comerciale, în 1900, la Sulina își aveau sediul un număr însemnat de agenții consulare ale unor state europene. De-a lungul timpului, numărul locuitorilor Sulinei a cunoscut creșteri și descreșteri, astăzi el cifrându-se undeva la peste 4.000 de locuitori. Pe lângă populația predominant românească, în Sulina trăiesc ruși lipoveni, ucraineni, greci, turci, sârbi, maghiari, germani și armeni. Cimitirul din marginea estică a orașului mai amintește de complexitatea etnică ce a caracterizat mereu populația Sulinei. Fără să se remarce printr-o dezvoltare industrială semnificativă, Sulina s-a remarcat prin activitatea comercială, portul său fiind frecventat anual de circa 6.000 de corăbii și vapoare. Orașul a cunoscut și perioade de regres, deși și-a păstrat statutul de Porto Franco. În prezent, locuitorii Sulinei se ocupă cu pescuitul și cu activitățile turistice. Între principalele obiective turistice care ar putea suscita interesul celor sosiți în Sulina, la loc de cinste se situează clădirea vechiului far, care prezintă crâmpeie din viața portului Sulina și a lucrărilor Comisiei Europene a Dunării. Vechiul far din Sulina a fost construit la începutul secolului al XIX-lea de autoritățile otomane și administrat apoi de Comisiunea Europeană a Dunării. Din anul 2003 a devenit muzeu. Turistul se poate deplasa spre plaja Mării Negre destul de extinsă, cu nisip fin și locuri de not foarte bune, care a fost amenajată și modernizată la standarde optime. Plaja din Sulina este cea mai lată porțiune de acest fel de pe litoralul Mării Negre. Cimitirul multinațional este unic în țară și chiar în Europa. Cimitirul este locul cu care orice turist ar trebui să-și înceapă periplul prin Sulina, pentru a cunoaște câte ceva din istoria acestui oraș. Pe lângă monumentele mai arătoase sau mai modeste, dispuse pe criterii etnico-religioase, turistul poate afla legende interesante despre cei care au marcat, într-un fel sau altul, istoria acestor locuri, găsindu-și sfârșitul departe de țara de origine. Povestea castelului de apă spune că, de mult, la Sulina a oprit un vapor cu un oaspete de seamă, regina Olandei. Coborând, aceasta a cerut un pahar cu apă. O bătrână a luat cu cana apă din Dunăre și i-a oferit-o. Mirată că într-un port cu activitate intensă apa de consum nu este filtrată, regina Olandei a ordonat construcția castelului de apă, acesta fiind darul ei pentru Sulina. Construit în 1897, uzina de apă funcționează și astăzi.
Sulina deține astăzi statutul de zonă de interes național. În orașul Sulina se poate ajunge doar pe calea apei, existând posibilitatea de deplasare cu două tipuri de mijloace de transport. Nava rapidă și nava clasică, deplasarea cu această navă reprezentând o adevărată plăcere pentru cei îndrăgostiți de natură. Datorită poziției geografice propice și în scopul dezvoltării regiunii, în portul Sulina, încă din 1978, a fost instituit regimul de port liber și a fost înființată administrația portului liber Sulina. Ulterior, în 1993, a fost înființată administrația zonei libere Sulina, cu statut de regie autonomă, organizată pe principiile autogestiunii economice și financiare. În perimetrele zonei libere se pot desfășura de către operatori activitățile prevăzute de clasificarea activităților din economia națională. Avantajele zonei sunt multiple. Concesionarea se efectuează pe o perioadă de până la 49 de ani, închirierea se efectuează pentru o perioadă cuprinsă între o lună și 5 ani, iar navele care operează în portul liber Sulina și nu ating alte porturi dunărene sunt scutite la plata taxei de canal. Actuala tendință de integrare europeană, piața din Orientul Mijlociu și țările riverane Mării Negre, precum și infrastructura, experiența, spiritul de echipă și înalta competență existente aici de peste 20 de ani, au readus în atenție portul Sulina ca zonă liberă și ca port de tranzit și depozitare în vederea producției și serviciilor. Bună seara, doamnelor și domnilor! Bună seara, Sulina! Festivalul Minorităților Naționale Sărbările Deltei Tulcea Sulina 2019 a ajuns la final. După ce am urmărit împreună parada plină de culoare a costumelor populare pe faleza orașului, în ciuda ploii, revenim pe scena festivalului cu gala laureaților. Festivalul este organizat de către Consiliul Local, Primăria și Casa de Cultură din Sulina, Primăria Municipiului Tulcea și nu în ultimul rând, Ansamblul Artistic Profesionist Baladele Deltei, proiect cultural finanțat de Ministerul Culturii și Identității Naționale. Parteneri media, Televiziunea Română, Radio Constanța, TV Accent Tulcea, Ziarul de Tulcea. Jurul festivalului are următoarea componență. Oana Petrică, Institutul Național al Patrimoniului și președinte executiv Asociația Națională a Centrelor Culturale din România. Iulian Vizaue, director Direcția Județeană pentru Cultură Tulcea. Nelu Gheorghe, președintele Asociației Așezămintelor Culturale din România. Cristian Naum, director artistic Centrul Cultural Jean Bart Tulcea. Nelu Serghei, consultant artistic Centrul Cultural Jean Bart Tulcea. Oana Grețulescu, realizator TV, Televiziunea Română. Petru Țincoca, regizor scenă, Ansamblul Artistic Profesionist Baladele Deltei Tulcea. Și invitată din partea Ministerului Culturii și Identității Naționale, doamna Irina Marin Cajal, subsecretar de stat. Acestea fiind spuse, îl invit pe scenă acum pe domnul primar al orașului Sulina pentru a vă transmite mesajul său. Bună seara! Vă mulțumesc celor care ați participat la acest concurs. Într-adevăr, se numește Festivalul Minorităților Naționale. Suntem încântați că se ține în orașul nostru Sulina. Ne pare rău că ne-a încurcat puțin ploaia în seara asta. Încă o dată mulțumesc tuturor participanților care au aseară și-au desfășurat activitatea lor pe scenă aici. Mulțumesc orașului, celor care sunt din oraș, cetățenilor orașului. Mulțumesc celor care sunt turiști în oraș
și sper să fim încântați noi în primul rând ca cetățeni, că este a 19-a ediție a acestui festival și ne dorim să-l păstrăm în continuare. Mulțumesc celor care au participat, mulțumesc jurului care i-a ținut și le-a dat punctajul celor care vor câștiga în seara asta concursul. Încă o dată o seară frumoasă vă urez și vă mulțumesc! Mulțumesc, domnului primar! O invit acum pe doamna Irina Marin Cajal de la Ministerul Culturii și Identității Naționale. Și mulțumim că a venit, a răspuns invitației noastre și a ajuns la Sulina. Să rămână. Dragi oaspeți, domnilor și doamnelor, s-a întâmplat o minune în seara asta, așa cum s-a întâmplat și la Papa săptămâna trecută. S-a oprit ploaia exact când am început să venim pe scenă. Cred că e o minune care ne-a dat-o Dumnezeu. Este a 19-a ediție a acestui extraordinar festival. Anul trecut am lipsit, dar mi-a lipsit că am lipsit. Iar vă promit că la anul, la 20-a ediție, va fi ceva extraordinar ca și anul acesta. Deci vom fi împreună la anul să serbăm a 20-a ediție a festivalului și vreau să vă amintesc că anul acesta a fost prima ediție a festivalului de la Tulcea. Deci de la anul, de anul acesta începe un festival la Tulcea, după care urmează un festival la Sulina. Domnule primar, mulțumim pentru tot ceea ce faceți pentru acest extraordinar loc. Mulțumim Casei de Cultură, a echipei Casei de Cultură, a domnul Paul Noul și mulțumim tuturor care s-au implicat în această extraordinară realizare. Minoritățile naționale sunt un lucru extraordinar în acest oraș și minoritățile naționale fac parte din ceea ce ni se întâmplă și se întâmplă minunat în această perioadă a timpului și a anului și în general peste tot. Minoritățile naționale au un rol covârșitor în cultură și în educație. Vă mulțumesc, vă doresc o seară extraordinară și vreau să vă spun că nu există un ansamblu mai bun decât celălalt. Toate ansamblurile s-au prezentat extraordinar. Fiecare ansamblu este o pagină de istorie. Vă mulțumesc! Mulțumim, doamna Cajal! Doamne și domnilor, se acordă premiul întâi ansamblului Bosilce, Asociația Zaetna Bulgarilor din Târgoviște. În aplauzele dumneavoastră îi invităm în scenă.
Bună seara, Solina! Mă bucur să vă regăsesc la 19-a ediție a Festivalului Sărbările Deltei. Și anul ăsta trebuie să menționăm mica, dar inimoasă echipă de la Ministerul Culturii și Identității Naționale, doamnele Aurora Caravasile și Manona Grosu, coordonate de doamna secretar de stat Irina Cajal, care au făcut posibilă și anul ăsta existența festivalului la 19-a ediție. Vă mulțumim! Cred eu, suntem mai bogați cu fiecare comunitate care alege să își păstreze tradițiile, limba, portul, obiceiurile și așa mai departe. Din acest punct de vedere, cred că astăzi toată lumea este câștigătoare. Ca în fiecare an, felicitările mele merg către cei care vă îndrumă, cei care vă coordonează și către voi, dragi tineri, cei care ați muncit. Premiul întâi. Premiul întâi se acordă ansamblului Bosilce, Bulgarii din Târgoviște. Premiul este învânat de domnul Iulian Dizaue. Și florile de către mine, cele mai bune dansatoare, bineînțeles. Aplauze din nou pentru ansamblul Bosilce din Târgoviște. Potențial turistic, piscicol și viticol extraordinar, sporit de valoarea mondială a Deltei, cu rezervațiile sale naturale de o valoare ecologică și estetică deosebită, județul Tulcea este un adevărat muzeu al biodiversității și multiculturalității. Tărâm fascinant, situat între pământ, ape și cer, parcă anume creat pentru a fi explorat și iubit, județul Tulcea vă invită să-i descoperiți comorile ascunse.